Ușor, ușor, să nu cadă de sus. Mâinile pe teapă aici, să nu miște nimeni. Avem autorizație de percheție de la parchet. Imediat. Trupele speciale au descins simultan în mai multe case folosite de adepții Misa. 300 de polițiști, jandarmi și procurori au descins azi noapte în Ferentari pentru a sparge cuiburile de prostituție, pornografie și trafic de carne vie. Au fost vizate clar case în care anchetatorii știau că își desfășoară activitatea membrii ai mișcării lui Gregorian Bivolaru. Atacurile împotriva Misa reprezintă cea mai importantă violare a drepturilor omului din epoca post-decembristă. Bună seara, mă aflu în cartierul bucureștean Ferentari, locul în care în urmă cu o săptămână a debutat spectaculoasa anchetă cu nume de Cod Crist, așa cum numesc autoritățile. Anchetatorii își propun cu această anchetă să ridice vălul de pe o serie din activitățile desfășurate de una dintre cele mai controversate organizații, Mișcarea de Integrare Spirituală în absolut. Ashram, un cuvânt pe care l-ați auzit des de când a izbucnit scandalul Gregorian Bivolaru. Teoretic e o cameră de meditație și exerciții yoga. Pentru Bivolaru însă ashram e sinonim cu pușcărie. Adepții Misa care intră aici devin prizonierii unui sistem dictatorial bazat pe regulamente severe, amenințări și pedepse. Pentru a fabrica acest dosar, procurorii au pus în mod cu totul abuziv semnul egal între un așa zis trafic de persoane și munca voluntară pe care practicanții yoga, unii dintre ei, s-au oferit de bunăvoie și nesiliți de nimeni să o efectueze în cadrul locuințelor numite în viziunea sistemului milenar yoga ashram, unde unii dintre ei au ales să locuiască din proprie inițiativă la solicitarea lor. Toate persoanele care au participat de-a lungul timpului la cursurile de yoga au fost mereu libere să acționeze în conformitate cu alegerile propriei lor conștiințe. Yoga înseamnă prin excelență libertate deplină în gândire și de asemenea în acțiune. Cei care au dorit să plece de la aceste cursuri atunci când au ales să facă aceasta, au fost liberi să acționeze în felul acesta oricând au dorit. Și tot la fel este evident că au procedat și cei care au dat declarații mincinoase în acest dosar. Cei care și-au propus să locuiască împreună în imobilele numite ashram au venit acolo și apoi au plecat de acolo atunci când și-au dorit. Dacă în cadrul acestor locuințe comune au fost desfășurate, așa cum era firesc, anumite activități de gospodărire care au necesitat muncă voluntară, fiecare a participat numai dacă
a considerat că este necesar să facă aceasta. Eu personal nu am profitat în niciun mod de pe urma activităților lor. Toate acele persoane nu au depins și nu pot spune că depind de mine în nu contează ce mod. Țin să precizez că mulți dintre cei sau cele care locuiesc în aceste locuințe comune, pe lângă timpul pe care îl alocă practicii yoga, au locuri de muncă sau studiază, țin legătura cu familiile sau chiar au afaceri personale. Prin urmare, este exclusă orice acuzație că aceste persoane au fost ținute în stare de aservire, acuzație aberantă, lipsită de fundament, care nu a fost probată în niciun mod. Este evident că dacă ar fi fost adevărate toate aceste acuzații, atunci când au fost efectuate perchezițiile în locuințele yoghinilor, în data de 18 martie 2004, persoanele ce au fost găsite cu acea ocazie ar fi reclamat imediat că au fost ținute în stare de aservire și că sunt exploatate. În realitate însă s-a petrecut exact contrariul. Cei percheziționați au făcut numeroase plângeri penale în care chiar ei au reclamat abuzurile și ilegalitățile la care au fost supuși de către reprezentanții autorităților. Unele dintre aceste persoane au reclamat însușirea pe nedrept a unor bunuri, a unor bijuterii, a telefoanelor, a banilor pe care îi aveau în buzunare, chiar de către persoanele care au făcut acele percheziții. Unul dintre ei a scos un pistol și la colega din față i l-a pus la ceafă și i-a spus: cine scoate o văpă, cine mișcă, are un glonț în cap. Vi lå og sov, og så blev huset stormet af bevæbnede, maskerede mænd. Og fra mit billede fra medier og så videre, så tænkte jeg jo bare, at det var terrorister. Konklusionerne er ikke dem, der er flest af. Man ser bare en sortklædt, maskeret mand, der peger på en med et maskingevær. Og jeg troede, de ville slå os ihjel. Jeg anede ikke noget om, hvad det havde med at gøre, men jeg troede bare, de ville slå os ihjel. Erau foarte violenți. Comenzi contradictorii, stai, mișca mâinile sus. Domnule Delcea, ce să facem? Să îi împușcăm sau nu? Acesta este rechizitoriul. Este constituit de procurorul Delcea Marian, procuror în cadrul Direcției de Investigare a Infracțiunilor de Criminalitate Organizată și Terorism, Serviciu Teritorial București, în urma a 3 ani de cercetări. Pe baza acestui rechizitoriu, procurorul a trimis în judecată 21 de persoane, membri și simpatizanți MISA. Toate probele
concludente și toate argumentele ce există vă arată că modul în care a fost întocmit acest dosar reprezintă în realitate o gravă încălcare a dreptului la libertatea de conștiință. Consiliul Superior al Magistraților este organul de gestionare a puterii judecătorești. El are responsabilitatea ca magistrații să fie apărați, le fie respectată demnitatea și ei ca magistrați să profeseze așa cum trebuie. În fața unei încălcări flagrante a obligațiilor profesionale, cum este în cazul procurorilor Licot care au instrumentat rechizitorul amintit, evident, Consiliul Suprem al Magistraturii ar trebui să intervină. Nu trebuie să se plângă cineva. O încălcare gravă a comportamentului profesional trebuie sesizată chiar de către Consiliu și trebuie intervenit. Numai că însăși Consiliul, din păcate, este implicat în povestea Misa. Manifestarea din 18 martie 2004 a fost atât de brutală, a încălcat atât de grav regulile elementare ale comportamentului într-o societate democratică, încât, în mod clar, conform standardelor APADOR CH, era firească cererea demiterii sau demisiei celor cu decizie în aceste instituții. În spatele meu se află Consiliul Superior al Magistraturii. După raziile poliției și jandarmeriei din martie 2004, atât yoghinii de la Misa, cât și organizații de drepturile omului, ca APADOR, Comitetul Helsinki, au cerut explicații asupra descinderilor parchetului. E bine, CSM-ul a luat o astfel de poziție, iar declarația sa a șocat de atunci prin o lipsă de respect față de evidențe, adevăr, bunul simț. Consiliul Superior al Magistraturii a ordonat o anchetă. Rezultatele ei, date publicității acum vreo lună, au fost: nimeni de la parchetul de pe lângă Curtea de Apel nu e vinovat. Mai mult, imaginile care îi acuzau pe yoghini, care arătau fete dezbrăcate, culcate pe cioburi de sticlă, cu armele la tâmple, nu au fost date tuturor televiziunilor de parchet, ci chipurile de yoghini. Altfel spus, yoghinii s-au filmat singuri în timpul perchezițiilor și tot ei s-au dat pe post ca să se acuze. E o ipoteză. Cum au ajuns acele imagini pe mâna televiziunilor? Imaginile au fost filmate cu ocazia descinderilor din 18 martie 2004, filmate de către organele statului. Ei erau singurii care le dețineau, doar cei care efectuau urmărirea penală erau în posesia acestor filmări. Nimeni n-ar fi avut cum să ajungă la ele dacă nu ar fi fost voința organelor de urmărire penală sau de cercetare penală și de urmărire penală. Filmează tot, ia, te rog, prin plan cu laptopul, telefoane, stângele, bea o pungă care spune toate telefoanele. Imediat sau la foarte scurt timp după efectuarea descinderilor, aceste imagini au și ajuns la dispoziția mass mediei, în condițiile în care noi, avocații apărării din procesul care s-a desfășurat în ultima fază la Înalta Curte, noi nu am avut acces la acele filmări pentru a putea pregăti apărarea, întrucât s-a apreciat că acele filmări sunt secrete și această secretizare a fost invocată pentru buna desfășurare întâi a urmăririi penale și apoi a judecății. Este ceva foarte grav, în primul rând, că elemente ale unei urmărire penale care nu are caracter public, ajung la cunoștința altor persoane decât a instituțiilor și a organelor implicate în efectuarea urmăririi penale și aceasta cu mult înainte să se contureze ceva în acea urmărire penală,
încălcându-se în primul rând și nu numai, dar în primul și în primul rând prezumția de nevinovăție. Avem autorizație de percheziție de la parchet. Imediat. În opinia mea, din păcate, Inspecția CSM nu a aflat adevărul în acest caz. Este o enumerare pe zeci de pagini a ceea ce s-a întâmplat la data de s-a făcut o percheziție, la data de s-a depus o plângere, s-a respins, adică o înșiruire de fapte, nu este o evaluare. Concluzia este că nimeni n-a greșit, nici judecător, nici procuror, nimeni din justiție. Regretăm, dar comportamentul de atunci nu a fost pe măsura obligațiilor CSM. Altfel, implicat în toată povestea aceasta, împărți responsabilitățile cu procurorii și cu ofițerii din servicii care au ajutat la crearea acestui rechizitoriu fabricat. Acuzațiile nedrepte care au fost aduse încalcă dreptul practicanților yoga de a avea sau de a adopta orice convingere sau orientare spirituală, ori religie pe care o doresc, fiind liber să se manifeste individual sau colectiv, fie în public, fie în particular, prin practicile lor specifice, ce nu încalcă câtuși de puțin legile în vigoare. După părerea mea, procesul a scăpat de sub control. A început să implice din ce în ce mai multe instituții, parchetul, dar și poliția, dar și jandarmeria, oameni politici, presa. Și atunci, scăpând de sub control, a fost nevoie de o întărire a reacțiunilor. Și tot așa a fost un proces de ăsta de amplificare de care nu poți să scapi. Cursanții MISA au fost tratați ca niște oameni foarte periculoși, cu toate că ei practică întotdeauna non-violența. Cursanții MISA au fost acuzați pe nedrept de consum de droguri, în ciuda faptului că ei refuză să consume chiar și substanțele toxice, așa zis clasice, cum ar fi țigările, cafeaua, alcoolul. Analizele de sânge ce au fost efectuate prompt de către unii practicanți yoga după percheziții au demontat încă din start aceste acuzații mincinoase, absurde. Găsit la știri. Zeci de adepți ai mișcării conduse de Gregorian Bivolaru, marea majoritate femei, au mers astăzi la Institutul de Medicină Legală pentru a li se recolta probe de sânge. Vor să dovedească faptul că nu sunt consumatori de droguri. Femeile s-au numărat printre persoanele descoperite în timpul perchezițiilor din ultimele zile, făcute de polițiști, jandarmi și procurori în mai multe imobile din capitală. Cele mai multe dintre tineri, aproape 30, au ajuns la IML în jurul orei 16. Ele au refuzat să facă orice fel de declarații și s-au ferit de obiectivele camerelor de filmat. Toată lumea a remarcat că niciuna dintre ele nu purta sutien. Cursanții yoga au fost prezentați în mod tendențios, insidios, ca fiind niște profitori, ca fiind niște exploatatori, deși ajutorul reciproc a fost mereu privit cu deosebită considerație printre ei. Singura lor vină, în ghilimele, vină, este și rămâne
în realitate faptul că practică yoga și că au ales un mod diferit de viață ce este moral, armonios și sănătos.